Te salut! Eu sunt Costel Mihai de la Paeco și astăzi o să-ți prezint cum montăm tălpile pentru panourile din lemn și paie presate. În primul rând, peste placa de beton, dăm 2 mâini de hidroizolație lichidă de la Sica. După asta, trasăm efectiv pe unde o să vină tălpile, da, interiorul și exteriorul panourilor. Iar după dăm găurile pentru tijele filetate. Tijele filetate sunt tăiate în prealabil, le montăm cu ajutorul ancorei chimice. După care montăm tălpile din lemn tratat, da, este lemn de 50 pe 100 de mm. Între piesele din lemn se pune polistiren extrudat de îngrosime de 50 de mm pentru a rupe puntea termică. Se observă și aici sub tălpi, da, avem hidroizolație lichidă în toată zona. Astfel ne asigurăm că umiditatea de la beton nu va ajunge la tălpile din lemn. Dacă ai întrebări, scrie-ne în comentarii și să ne auzim cu bine. Ceau!